Salut, boys! Uh, Încă un video nou. Sunt un pic, dar foarte puțin răcit, doar vorbesc pe nas. Asta este un joc descoperit de mine. Eu mă jucam jocul ăsta atunci când nu aveam canalul de YouTube. Și pur și simplu trebuie să colectez lemne. Este un joc șmecher. Mie chiar îmi place. Jocul ăsta chiar îmi place. Și așa. O să mergem acum să îmi iau o remorcă. Nu vreau să fac video ăsta așa lung, doar o prezentare mică și apoi, dacă strângem 10 like-uri la videoclipul ăsta, o să fac un alt video în care chiar o să mă joc. Acum fac doar o prezentare, cum este jocul. Ne ducem aici, ne luăm o remorcă. Ok. Intrăm. Așa. Spune remorca. Acum o să mergem să tăiem lemne. Poți să ai diferite joburi, chiar să împli marfă în trenul ăsta, să faci paleți, poți. E super șmecher jocul. Eu acum strâng bani pentru o mașină. Ce sunt cu lemnele astea aici? Acum o să mergem și o să strângem lemne. Înainte de a filma aveam 7801 de bănuți, numai că am cheltuit 3600 pe remorcă. Și acum am rămas cu 3400, pardon, 3340. Nu 4340. Atât am rămas, dar nu nimic, o să mai fac grind și dacă strângem 10 like-uri, o să mai postez videoclipul ăsta. Videoclip, doamne, jocul. Ca să știi, videoclipul ăsta îl filmez duminică, nu știu când o să apară. Duminica, să mă uit să văd ce dată e. N-am baterie la telefon, mi-a murit efectiv. Da, nu știu, cred că suntem în 24. Da, 24. Și filmez acum. Da, abia aștept să vină vacanța, să scap o dată de școală, că mă enervează de nu mai pot și o să filmez și mai multe videoclipuri. Și o să-mi iau o pereche de... Băi, du-te în pui mei. Ok, o să-mi iau și o pereche de căști noi, ca să mă puteți auzi mai bine. Și o să fac o prezentare, au picat fix în lucru în care nu voiam eu să pice. O să fac și o mică prezentare cum se aud. Acum port alte căști, pentru că celelalte mi s-au stricat. Deși le-am avut foarte noi, doar de vreo, cred că 3 luni, și s-au stricat. Așa că o să mă duc la un alt magazin, o să-mi iau altele. Posibil să găsesc cum are Clorna și să mă auziți cum are el. Dar da. Uite un lemn aici. Aici farmez eu lemnele și le pun în remorcă și în portbagajul mașinii. Aici este o locație foarte bună pentru a farma lemne. Nu știu dacă mă aud cum trebuie, dar dacă nu mă aud cum trebuie o să mai las niște
Adică o să mai scriu pe ecran niște lucruri. Scriu pe ăsta. Ăsta e deja tăiat. Sau? Ce face ăsta? Au! Ok. Încă este prea mult. Și are 70 ceva, asta e bun. Mamă, ce-a turnat. M-a speriat în viața reală. Da. Boys, voi ce credeți că o să se întâmple în episodul următor al lui Clorna de Daisy? Eu cred că o să fie iar atacat de militari în timp ce scautuează baza lui Rusu. Sunt foarte curios ce se întâmplă acolo, pentru că o să se ducă iar. Mamă, dar ce tună! Hai, bă, te mai tai odată. În sfârșit! Să mai tai și pe astea două. Of, ce mă enervează. Stai, băi. Ok, mai vine un lemn aici. Poate unul peste astea două și mai am și aici. Băi, frate, dar ce mă enervează că tună. Oh, am primit bani. 5.000? Mai trebuie puțin ca să fac 5.000. Cred că va fi videoclipul ăsta doar de 10 minute. Cred că ăsta o să fie cel mai lung videoclip care l-am postat. Da, stați un pic să... Așa, acum... Oi. Ok, ăsta e perfect pus acolo. Hai, bă! Păi ce are ăsta de se pune așa de greu? Ok, alo? Ce se întâmplă cu jocul ăsta? Na, videoclipul ăsta vă garantez eu că nu este de 10 minute. Nu e. În caz nu e de 10 minute. Băi! Hai, bă, ce faci? Băi, da, domn pui mei, mă. Pică pe alături. Băi! Vezi că mă enervezi. Oh, în sfârșit. Doamne, ce m-am chinuit cu jocul ăsta, ce mă enervează într-un hal. Dar în același timp e și frumos.
Gata. Oi, Doamne! Ok, 151, mai am, pot să mai tai. Cred că 3 lemne de aici mi ajunge. Ca să pun în portbagajul mașinii. Oh. Ioi, frate, am eu lag sau se comportă așa jocul? Bă, deja 11 minute de filmat. Mamma mia, deja 11 minute. Oh, în sfârșit. Câți bani am? 30, doar 31. Da, cred că pun doar 2 lemne că... înainte să pun asta, să deschidă trapa. Așa, ca să încapă mai bine lemnele. Ok. Lasă așa că e bun. Băi, perfect. Ok. Perfect, băi, m-am încadrat 360. Vezi că e bun. Băi, mai încăpea de un lemn, dar mi se lăsă să mai tai și videoclipul deja e foarte lung. Bă, frate, dar îmi întoarce troaca asta de mașină așa greu. Ok. Acum o să mergem înapoi ca să vindem alea, lemnele. Și o să închei videoclipul acolo. Ne revedem cu 10 like-uri. Acum, serios, vorbesc serios. Dacă nu văd 10 like-uri la videoclip, nu mai postez videoclipuri, postez doar short-uri. De-abia că stăm 5 like-uri la un videoclip, bă. Hai, lasă, nu, nici chiar 10, că oricum știu că nu o să primesc multe vizionări. Băi, frate, dar dă încolo. Tu faci... Ok. Că ziceam, dacă... Hai 5 like-uri măcar. 5 like-uri și o să postez un următor videoclip cu jocul ăsta. Bă, ce caut elicopterul ăsta aici? Mersi, bro. Băi, deja 14 minute, băi, de capul meu. Sper că la și, nu știu, 16 și 30 de secunde să închei videoclipul. Ok.
Bă, dar ce mi se mișcă jocul așa? Stai așa, boy, stai așa. Și n-am nici ăsta grafițele pornite. Ok, cred că are ceva jocul, are ceva serverul ăsta. Tu, doamne, cum mi se mișcă. Da, cred că o să descarc lemnele off camera și na. Ne vedem data viitoare. Pa, boy!